title cards. Bună toată lumea, eu sunt Alexandra și sunt coordonatoarea proiectului Gamedemic. Astăzi este primul guest talk pe care îl avem și l-am cu mine pe Rareș, Monica, care va fi guest speakerul nostru, și pe Aurelian. Pentru cei care nu știu, Gamedemic este un proiect prin care noi încercăm să ajutăm tinerii din comunitatea din Suffolk, între 14 și 24 de ani, să învețe diferite skill-uri prin a crea anumite jocuri. Din cauza aceasta am făcut 5 workshop-uri pe care voi puteți să le vizionați online dacă n-ați făcut parte din workshop. La sfârșitul workshop-urilor va fi câte o competiție. În momentul de față, prima competiție este în desfășurare și se va termina luni la ora 12, câștigătorul urmând să fie anunțat vinerea următoare pe 27. La sfârșitul fiecarei competiții aveți oportunitatea să câștigați câte 100 de lire, așa că încercați să vă băgați în joc. Acum, Monica, o să te las pe tine să te iei legătura. Sigur, pare super bine să fiu aici. Mă numesc Monica, lucrez ca și User Experience Designer în București, la o companie care se numește Amber, care este un studio care face jocuri, bazat, bineînțeles, în București, în România. Lucrez la ei de aproape 2 ani și cam atunci am și intrat în industria de gaming, când m-am angajat la ei. Înainte de asta am lucrat tot ca și UX designer, doar că nu în gaming, am lucrat într-o companie care făcea software și aplicații de mobil, știi, cam orice înseamnă software, noi îl făceam și îl făceam eu. Și după aia, pentru că îmi doream foarte tare să fac jocuri și să fac game development, am ajuns să fac asta în jocuri. Ok. Păi eu să spun eu câteva întrebări atunci, Monica. Super! Pentru început, eu mai știu ceva din povestea ta, că am lucrat împreună, dar o să te întreb totuși, pentru că vrem să transmitem informația și mai departe. Ai început deja să povestești despre cum ai lucrat în prima oară într-o companie de software pe user experience și după aia la Ember Game Dev. Acum, cred că ar fi relevant și cred că i-ar interesa pe oameni și cumva cum ai ajuns să vrei să lucrezi acolo sau cum ai aflat că poți să fii UX designer, cum ai reușit să faci asta, nu știu, ai gândit că poți să începi chiar și cu facultatea sau poate chiar mai devreme. Sunt curios exact cum a fost cursul tău, știi, până la Game Dev, User Experience Designer. La început îmi doream foarte tare și eram foarte pasionată de artă și de desenat, îmi plăcea foarte tare să desenez. Încă mai fac asta ca și hobby, dar cât eram în liceu și spre sfârșitul, nu știu, la școala generală, îmi doream foarte tare să fac asta. Mă jucam destul de mult pe calculator și atunci. Și cumva pentru mine să intri să faci game development, cumva singurul mod în care imaginam că aș putea să fac asta era să fiu artist în jocuri, să fac artă pentru jocuri. Mi-am dorit foarte tare să dau la arte, bineînțeles, cum se întâmplă artele, nu e neapărat una dintre facultățile aprobate de părinți, sau cel puțin de părinții din România, de majoritatea din ei. Și atunci cumva am încercat să aleg următorul next best thing, cumva, care să sune bine și pentru ai mei, și anume arhitectura. Am dat la arhitectură în București, am intrat la arhitectură, am făcut niște ani de facultate. La un moment dat, prin clasa a 12-a și an de facultate, începusem să cred și eu cumva, mi se părea că gata, ok, lăsăm jocurile, le ținem ca și hobby, suntem arhitecți, asta o să facem case în fiecare zi. Și după anul întâi, după ce am aflat de fapt ce înseamnă să fii arhitect, cât de nașpa e să fii arhitect în România și cum o să trăiești din perspectiva ta acum, sunt sigur că sunt oameni care le place, dar imaginez că nu se potrivea cu tine, da. Nu, adică aveam clar colegi pentru care trăiau și mâncau și respirau arhitectură și eu nu eram așa. Eu voiam și eu un job în care să desenez, basically. Și atunci am început să mă gândesc că, ok, dacă revenim la ideea de hai să facem artă pentru jocuri. Știam și un pic de 3D din facultate, mai desenam, îmi făcusem un portofoliu micuț și am început să aplic la firme mai mari din București, adică la
EA, la Ubisoft am aplicat pentru poziții de internship-uri pentru artă, pentru 3D și pentru concept art. Și n-am luat niciun interviu. Am avut câteva interviuri, n-am luat niciun test tehnic. În același timp aveam nevoie de un job pentru că situația mea financiară de atunci nu era cea mai bună. Și aveam nevoie și nu doar de un job de dragul de a lucra, ci și pentru că chiar aveam nevoie de bani. Și din întâmplare am dat peste un internship de user interface la o companie care făcea software, la o companie foarte micuță și m-am dus la ei, le-a plăcut de mine. Mie mi s-a părut că e un job bun și am lucrat la ei. Am avut un internship pe UI. Din cele 3 luni de internship pe UI au fost doar 2 săptămâni petrecute făcând chiar user interface, pentru că restul s-au transformat în user interface și user experience, pentru că în continuare în România foarte greu se face distincția între interface și experience. De obicei când ești designer de genul ăsta, ești UI UX și le faci pe amândouă. Și în multe firme de software, cumva, nici măcar mulți oameni nu pot să conceapă cum ar putea ca astea două lucruri să fie separate. Am stat destul de mult timp la ea, am stat aproape 3 ani, cred, la firma aia de software. În același timp încercam să fac și facultatea on the side. Am făcut până la urmă 5 ani jumate de arhitectură. Teoretic am terminat facultatea, dar nu sunt licențiată, adică nu am ștantilat de arhitect. Dar spre sfârșit deja făceam numai UX, nu mai făceam nimic ce înseamnă UI sau grafică sau graphic design, făceam doar partea care ține de user experience și atunci, din nou, îmi doream destul de tare să-mi schimb job-ul, nu mi se părea că mi se mai potrivea, foarte bine mă plictisisem foarte tare, făceam aplicații de, nu știu, management al, nu știu, liniilor aeriene sau aplicații de banking sau alte chestii care au fost exciting la început, dar la un moment dat mă duceam la muncă și eram gen ok, mergem la muncă, facem chestia asta pentru că trebuie. Și am început din nou să caut un job în zona de gaming, unde din nou am încercat să aplic ca și artist. Și la Amber, de fapt, povestea e că eu am aplicat la o poziție de concept artist și la o poziție de user experience. Și m-am sunat, evident, pentru aia de user experience. Și am avut un interviu și așa am și ajuns să lucrez la Amber. Și ca să reapap cumva și povestea cu partea de a fi artist, acum că am și lucrat 2 ani în Amber și în gaming și chiar am colegi care sunt artiști și fac asta ca și jobul lor, mi-am dat seama că sigur n-ar fi fost ceva ce mi-ar fi plăcut mie să fac. Cumva pare că dintr-o întâmplare am ajuns la jobul care mi se potrivește mie mai bine decât ce credeam eu inițial că mi-ar plăcea. Ok, super. Adică nu știam o mare parte din povestea asta. Actually. Voiam să te întreb dacă tot ai spus asta ca să... nici mie nu mi-e extraordinar de clar încă, deși am lucrat cu o groază de UX designers, dar sunt sigur că nici altora nu le e foarte clar exact care e diferența asta între UX designer și, nu știu, UI artist sau UI designer. În jocuri specific mi se pare că e mai ușor să le diferențiezi. Pentru că, în general, atunci când vorbești despre user interface, te gândești că un artist, de obicei, sau foarte rar un designer, un user interface designer face asta, de obicei sunt artiști, care desenează efectiv toate iconițele pentru toate abilitățile, de exemplu, sau HUD-ul în care ți se vede viața și cum se scurge când îți iei câte una, sau câte bullet-uri mai are pistolul tău, cumva toate elementele grafice, butoanele din meniuri, cumva toate elementele din interfață sunt designuite și făcute și desenate de un artist. Iar asta este ce face de obicei un user interface designer. Ceea ce face un UX, adică jobul meu, are mai degrabă legătură cu partea efectivă de design, mai degrabă decât cum arată lucrurile. De obicei, foarte rar un UX care face doar UX va ajunge chiar să facă grafică sau să facă grafica finală, atât pentru jocuri cât și pentru aplicații. Și mai degrabă jobul tău este să te pui cumva în pielea
omului care se va juca sau îți va folosi produsul sau care este practic utilizatorul sau playerul tău și să încerci să te gândești, ok, omul ăsta ce vrea să facă, ce vrea să se joace, ce înțelege el din meniul ăsta pe care noi îl dăm. Dacă vrea să cumpere ceva din aplicația noastră, care sunt pașii pe care îi va face, înțelege ce face butonul ăsta, înțelege ce, nu știu, face o anumită mecanică într-un joc, înțelege pe ce butoane trebuie să apese ca să, nu știu, dea cu sabia. O altă parte importantă e și cât de fun e jocul de folosit. Dacă ca să dau cu sabia este super frustrant și butonul ăla nu merge și nu înțeleg pe ce trebuie să apăs și n-are sens, din nou, asta e ceva ce o persoană care face UX trebuie să-și dea seama că lucrurile astea se întâmplă și să propună niște sisteme care au sens nu pentru game designer sau pentru game engineer sau pentru producer, ci în primul rând să facă un joc fun pentru jucători. Yeah, that's why it's called user experience, da? Exact. Da, e bine că am clarificat asta. Acum nu știu cu ce întrebare să merg mai departe. Am două întrebări actually și nu știu, alege tu la care poți să răspunzi mai ușor sau în ce ordine vrei să răspunzi. Sigur. Dar sunt două întrebări, de fapt. Unul la mână cam cum e, nu știu, hai să zic ziua sau viața unui UX designer, să spun așa, în jocuri, cam ce faci zi de zi, dar de fapt e împărțită în două, cam ce face un UX designer în general, să spun așa, și a doua întrebare este ce faci tu zi de zi. Nu știu, începe cu care vrei, știi, adică... Putem să începem cu generalul, adică ce face un UX designer în general. Acum depinde foarte tare și cât de specializate sunt rolurile în companiile sau studiourile care fac jocuri. Pentru că poți să ai o persoană, un UX designer care să le facă pe toate. Asta înseamnă că persoana aia se trezește dimineața, stă un pic, se gândește care sunt userii, analizează cine sunt oamenii care se vor juca, le place să joace asta sau mai juca genul ăsta de jocuri cu mecanicile astea, sunt obișnuiți, cam astea sunt chestiile pe care îi deranjează la jocul pe care îl facem. De multe ori, dacă compania este deschisă la a face asta, știi, nu, asta e o chestie care se întâmplă încet, din ce în ce mai mult, chiar ajungi să vorbești față în față cu jucători, adică nu cu colegi de muncă sau cu oameni care lucrează la joc, dar cu oameni care n-au nicio treabă cu game development-ul, dar sunt oameni care se joacă jocul pe care îl faci. Și atunci poți să iei niște feedback mult mai potrivit pentru experiența unei persoane care nu-i pasă cât s-a petrecut pe feature-ul nu știu care, îi pasă doar că nu e fun și nu-mi place să mă joc. Și treaba unui UX este nu doar să identifice că jocul nu e fun, ci mai degrabă să, prin întrebări și prin conversații și prin survey-uri, să afle care sunt motivele pentru care oamenii ăia nu vor să se joace sau s-au lăsat de joc sau zic că intră pe Reddit și scriu acolo că ce joc groaznic, nu mai joc niciodată. S-a stricat World of Warcraft, nu mai intru sau nu știu. Acum știu că, scuze că te întrerup, dar intru și acum cu ceva informații. Știu că pe lângă discuțiile pe care le aveți cu userii, luați cumva date din behavior-ul lor în jocuri și din analytics și din ce vedeți că se întâmplă, nu știu. Se poate observa uitându-te la datele pe care le scoți despre joc și dacă userii nu sunt engaged poate cu un anumit feature sau cu o anumită parte de joc, știi? Și de acolo poți să mai ai informații, nu doar din ce spun userii, ci exact și din cum se comportă ei în jocul tău. Exact. Cumva asta este mai degrabă o colaborare care se face cu oamenii care sunt data scientists de obicei, adică aia care știu matematică și lucrează cu multe cifre, care de obicei semnalează către UX designer că la minutul 20 din tutorial ne ies 40 de player, pur și simplu. Deja, scuză-mă, dar deja dacă ai un tutorial la care ai minutul 20, da. Probabil că e o problemă. Da. Dar de obicei datele nu-ți zic exact de ce ies oamenii, doar îți zic că aici se întâmplă o problemă sau aici sunt oameni care nu accesează feature-ul ăsta deloc sau sunt oameni care intră pe pagina web și îți ies după 2 secunde. Și treaba ta ca UX designer este să cauți să înțelegi de ce se întâmplă lucrurile alea mai degrabă decât ok, s-a întâmplat, ce facem.
Pe lângă asta, ca să terminăm cumva cam toate atribuțiile pe care o persoană care face UX așa holistic în general le face, se fac și wireframes și user flows. Asta înseamnă practic că faci un fel de prototip așa foarte în big lines, nu detaliat, nu cu multe detalii, nu cu artă drăguță, cu toate iconițele, ci mai degrabă efectiv niște cutii gri cu text în care zici aici trebuie să fie butonul ăsta și aici sus trebuie să-i arătăm health bar-ul și ca să dea cu sabia trebuie să-i apară pe ecran, să apese A pe controller, de exemplu. Toate informațiile astea de obicei se testează cu user real ca să ne dăm seama dacă userul ăla chiar face ce ne gândim noi că face și abia după lucrurile astea ajung la un designer sau un artist care îți ia cutia aia urâtă și de fapt o desenează frumos. Dar mai întâi trebuie să te asiguri că funcționalitatea e acolo înainte să ajungi ca lucrurile să arate bine și să fie plăcut vizual. Asta e cam ce face un UX în general. Și acum în ultima perioadă situația mea ca și UX designer în gaming e un pic mai specială, pentru că momentan eu lucrez în Amber, în echipa care se ocupă de pitch-uri, ceea ce înseamnă că Amber fiind o agenție care nu își dezvoltă în principal IP-urile proprii, adică jocurile proprii, ci mai degrabă primește clienți externi pentru care dezvoltă ori jocuri de la zero, ori anumite părți, ori oferă consultanță. Există această echipă și acest departament care se ocupă de a atrage clienți și a oferi proposal-uri și prezentări către ei ca să-i convingem că Amber are niște idei cool și putem să facem jocuri mișto și să-i convingem că avem și un mod prin care să facem asta, că e fezabil ceea ce propunem, ca ei să semneze proiecte cu Amber care abia apoi ajung în producție și chiar se fac. Și atunci jobul meu cumva ține foarte mult de market și de user research, pentru că primim foarte multe produse și foarte multe IP-uri populare pentru care trebuie să dezvoltăm produse de la zero sau să oferim soluții pentru probleme pe care le au. Și atunci e nevoie de cineva care să stea să analizeze produsele respective, să se gândească, ok, pentru oamenii care se joacă jocul ăsta de 2 ani și nu prea se mai joacă acum, să ne gândim care sunt motivele pentru care se întâmplă asta, ca să propunem niște soluții viabile. Pentru că cu cât poți să arăți că rezolvi niște probleme reale pentru un client și că propui un joc care chiar va fi jucat de oameni și oamenii vor fi excited să-l joace, cu atât înseamnă că jocul ăla va fi mai popular, mai profitabil și asta înseamnă că e o idee bună să dăm bani la Amber să ne facă produsul ăsta. Da, ok. Super. Sincer, cred că e destul de ușor. În Amber noi am avut o creștere recentă în care s-au angajat destul de mulți oameni pe poziții de UX designer și niciunul dintre cei recent angajați nu au lucrat înainte în jocuri. Au lucrat într-adevăr mulți dintre ei ori ca UX designer, ori ca graphic designer, ori au făcut lucruri conexe. De exemplu, nu știu, avem un coleg care a fost art director într-o firmă de publicitate. Dar sunt oameni care n-au lucrat în jocuri, dar e clar că aveau o pasiune pentru a lucra în jocuri sau aveau faptul că se jucau ca și un hobby principal și puteau să vorbească critic și fluent despre jocuri și să le analizeze. Cumva, cred că nu e neapărat nevoie să fi lucrat înainte, cumva e un fel de ou și găina, cum ai putea să lucrezi înainte dacă nimeni nu te angajează dacă n-ai lucrat în jocuri. Și din fericire, cumva, UX-ul în game design încă e o chestie destul de nouă, în care nu există foarte mulți oameni care fac asta, deși există o nevoie destul de mare pentru oameni care să aibă know-how-ul și să știe să facă lucrurile astea. Și atunci cred că e destul de ușor dacă ai deja niște cunoștințe să poți să intri în lumea jocului ca și UX. Deci ai spune că dacă, să zicem, ai făcut UX în altceva decât în jocuri, majoritatea skill-urilor sunt transferabile și în jocuri. Cam asta înțeleg eu, adică. Da, cumva cu asterixul ca și tu să te joci activ, să-ți placă, pentru că va trebui să te joci și pentru muncă. Adică câteodată va trebui să te joci și chestii care nu-ți plac neapărat sau
le-ai juca în mod normal, dar le vei juca pentru muncă și atunci n-ar trebui să fie ceva super nou pentru tine când deschizi un joc. Bine, cred că aici e vorba și că ar trebui să ai un portfoliu care este făcut și up-to-date și care ar putea să arate o predispunere către lumea jocurilor și vom discuta în curând despre cum participarea în anumite competiții, de exemplu cea pe care o avem noi în clipa de față, te poate ajuta să-ți creezi acel portofoliu. Chiar tu ai avut portofoliu în clipa în care ai aplicat? Da, aveam un portofoliu. Îl am în continuare. Eu am făcut un site web pentru mine cu toate lucrurile pe care le-am eu, inclusiv studii de caz pe aplicații pe care le făcusem, pe UX-ul pe care le făcusem, chestii de graphic design. Cumva pe parcursul carierei am mai avut și side hustle-uri în care mai făceam graphic design pentru asociații, pentru evenimente, de muzică, tot felul de chestii care mă interesau pe mine, mai degrabă decât pentru bani neapărat. Și acolo aveam și ilustrațiile pe care le mai făcusem, care erau clar făcute în genre-ul artei care se face pentru jocuri, de exemplu, desenasem niște personaje de World of Warcraft sau chestii de genul ăsta. Dar am văzut și portofolii ale oamenilor care s-au angajat ca și UX designeri, care erau strict doar pe aplicațiile pe care le făcuseră, dar la interviu cumva reușeau să demonstreze că au o pasiune pentru jocuri și chiar sunt interesați și chiar cred că, cum ziceai și tu, ajută foarte tare ca, nu știu, pe un CV sau într-un portofoliu să demonstrezi că ai un interes pentru jocuri, chiar dacă n-ai mai făcut asta înainte într-un mod formal sau oficial la un job. Da, inclusiv de la competiții până la, nu știu, side hustle-uri side jobs în care poate nu te bagi neapărat pentru bani, dar cât să-ți faci portofoliu. Bine, în general asta e, dacă vrei să schimbi, nu știu, poate area în care lucrezi, nu neapărat în game dev, dar cam peste tot, trebuie să încerci și să execuți altundeva chestiile alea pe care vrei să le faci pe viitor și de cele mai multe ori nu primești foarte mulți bani pentru ele, tocmai pentru că n-ai făcut-o în trecut. Da. Ok. Ce aș mai putea eu să te întreb legat de asta? Literally la lista de întrebări. Da, păi fix asta facem acum, exact. Da, așa scroll. Nu, că le-am pus foarte natural cumva și acum nu știu exact pe care le-am pus și pe care nu. Da, voiam să te mai întreb, știu că ai participat la cel puțin un game jam, nu știu dacă ai participat la mai multe. Și deși competiția pe care o avem acum nu este neapărat un game jam de 48 de ore sau de 72 de ore, este totuși se desfășoară într-un timp relativ scurt și toate competițiile vor fi într-un timp relativ scurt și voiam să te întreb, nu știu, care a fost experiența ta cu game jam-ul ăla la care ai participat sau orice alt game jam sau competiție la care ai participat? Chestii bune, chestii nașpa, nu știu, ți-a plăcut, nu ți-a plăcut, ce ai fi putut să faci mai bine, poate? Go wild! Înțeles. Da, am participat la un game jam în persoană, cumva în perioada aia pe care și-o aduce aminte lumea, așa vag, pre-COVID. Și am participat și la un game jam online în perioada COVID-ului, care a durat mai mult, cred că a durat o săptămână. Deci a fost un game jam așa mai extins. Și s-a părut o experiență foarte, foarte cool. Mi se pare foarte nice. Când am participat la primul game jam ăla in person, mă angajasem foarte recent la Amber. Mi se pare o experiență foarte mișto de a putea să vezi așa un snippet foarte, foarte mic din ce înseamnă să faci un joc de la zero până ajunge să poți să ai ceva playable pe care oamenii să-l poată lua în mână și chiar să se joace. Pentru că atunci când lucrezi într-o companie mai mică sau mai mare sau indiferent, cumva procesul ăsta de a avea un joc de la nimic la ceva pe care să-l poți juca poate să dureze și luni de zile. Poate să fie sau ani, da. Și poate să fie foarte lung și birocratic și cu mulți pași și cu mulți oameni și cu multe aprobări.
cumva Game Jam îți oferă o experiență așa foarte pură de suntem 4 oameni și facem un joc și asta e. Și asta mi se pare partea cea mai cool, că poți să, chiar la sfârșit, chit că niciodată mi se pare că nu o să obții ce ți-ai propus la început și stai și te gândești că o să fie așa și cu toate mecanicile astea și cu grafica asta și la sfârșit îți iese 20% din ce ți-ai propus. Dar măcar poți să te joci ceva și poți să spui că e un joc și lumea poate să-l joace și câteodată oamenii chiar se distrează cu chestia pe care ai făcut-o. Și am văzut proiecte care au pornit din Game Jam-uri și s-au dezvoltat chiar la fi jocuri pe bune care au ieșit pe Steam după. Și pe care oamenii le joacă, dar ideea a pornit de la un Game Jam de 2 sau de 3 zile. Ok. Eu aș mai adăuga ceva aici, pe lângă ce ai spus tu ca beneficii, să zic așa, și nu încerc doar să conving oamenii să participe la competiția asta, ci mai degrabă în general la Game Jam-uri, pentru că eu am participat la mai multe, și în organizare, dar și ca și participant, și pe lângă experiența asta așa unificată, să spun așa, de a construi un joc în parteneriat, nu știu, eu personal, și am văzut și pe alții și am vorbit și cu alții care spun același lucru, eu am învățat foarte multe dintr-un Game Jam. Primul Game Jam pe care l-am avut a fost după 6 luni ca level designer, deci 6 luni în actual game dev. Și mi se pare că în alea 48 de ore am învățat mai multe chiar decât în cele 6 luni, pentru că m-am lovit de foarte multe probleme și de comunicare cu echipa, și de development, și de design, și de fapt cu probleme din toate bucățile de game development, să zic așa, de debugging, de testare cu userii, să spun așa, pentru că într-un game jam, asta aș mai spune, important să zic așa, și ai atins și tu problema asta când vorbeai de UX. Chiar și într-un game jam e important să dai jocul la alții, la useri, să vezi cum se comportă, să vezi dacă le place, să vezi dacă au ceva probleme și să faci asta cât mai devreme ca să ai timp să și schimbi niște lucruri care poate nu funcționează cum trebuie sau niște lucruri care ar putea funcționa mult mai bine sau doar un pic mai bine. Da, și nu știu, cred că mai sunt și multe alte beneficii, dar nu pot să mă gândesc la ele, dar asta cred că sunt importante. Mai am și eu unul cu minutul așa. Spune tu și după aia Rare și-a ridicat mâna. Mi se pare că tot vorbeam despre chestia asta, despre cum să, nu știu, devii UX designer sau level designer sau artist sau... Funnily enough, eu la ambele game jam-uri la care am fost, am făcut, nu știu, 10% UX și în rest am făcut artă pentru ele. Am desenat și acum desenam eu nu la fel de bine ca și colegii mei care chiar sunt artiști, dar pentru că nimeni în echipa de game jam în care am fost eu și prima oară și a doua oară nu făcea artă, cumva mi s-a părut că ăsta este cel mai bun loc în care cumva să-mi îndeplinesc visul ăla inițial de să fac artă pentru jocuri. Și mi se pare că Game Jam-ul poate să-ți ofere și chestia asta, în care să poți să încerci ceva care nu e neapărat disciplina ta sau să încerci ceva diferit. De exemplu, nu știu, dacă ești game designer și ai învățat niște Unity, la un Game Jam poți să te duci nu ca și game designer, ci să faci programare. Sau dacă ești un inginer care îi place să deseneze, poți să te duci și să nu scrii cod la acel Game Jam, ci să încerci să desenezi pentru 3 zile. Și mi se pare că poți să-ți și dai seama dacă ți-ar plăcea să faci asta sau nu. Chit că e experiență super mică, poți să te gândești dacă chestia pe care crezi că vrei să o faci, chiar ai vrea să o faci. Pentru că dacă nu ți-a plăcut în cadrul unui Game Jam, în care cumva lucrezi mult mai informal și mult mai rapid și pe ideile tale, care din nou e o chestie care câteodată nu se întâmplă în game development, e foarte posibil să nu-ți placă să o faci ca și job de zi cu zi. Din punctul meu de vedere, o chestie care e foarte importantă la Game Jam-uri este să realizezi care sunt constrângerile și să lucrezi în cadrul lor cât de bine posibil. Și asta mi s-a părut mult mai fun de multe ori să fac parte din Game Jam-uri, să fac jocuri în cadrul unui Game Jam, decât să lucrez într-o companie foarte mare lucrând la un joc foarte mare, pentru că era garantat că o să termin ceva, ceea ce într-o companie foarte mare nu e mereu garantat că jocul la care lucrezi va fi lansat sau va ajunge în fața publicului. Și 2, vedeai finalul.
care e un lucru care pentru mine e foarte, foarte important. Primul game jam la care am participat prima competiție în terminologia pe care o folosim în cadrul Gamedemic, a fost la facultate după ce timp de 6 luni lucrasem la un singur proiect și mai aveam încă 6 luni. Și atunci am participat la Global Game Jam, pe care Aurelian și noi și acum echipa de la Game Hero îl organizează în București și în România, care se întâmplă pe parcursul a 48 de ore. Și să faci un joc ca o persoană care, să termini să publici un joc ca o persoană care lucrase 6 luni la ceva, care nu era nici pe departe terminat, a fost o experiență foarte empowering și nu știu dacă și voi v-ați confruntat cu asta, să vă simțiți yes, I am a game developer la finalul unui game jam. Da, mai ales că nu știu, și eu și Monica, sunt sigur, am participat la primul Game Jam înainte să scoatem până și un produs de ăla de 3 luni la jobul la care lucram, adică era actually primul joc care era funcțional, care era, sperăm noi, fan pentru un om cel puțin și era un joc, era ceva și asta și mie mi s-a părut la fel cum s-a părut și ție foarte, foarte empowering. Cam asta am auzit și de la alți participanți care au mai fost la Game Jam-uri. Iar ultimul aspect care mi se pare important și după aceea putem să discutăm un pic poate despre abordarea temelor și efectiv prioritizarea task-urilor sau a procesului de producție într-o competiție. Alt aspect care mi se pare foarte important și ce încercăm să facem și cu aceste întâlniri pe care le avem cu oameni ca tine, Monica, și cu restul echipei, este aspectul de networking, în care întâlnești oameni care sunt ca tine, care poate sunt în poziții similare cu pozițiile pe care ai vrea să le dobândești eventual în cadrul industriei și atunci ajungi să ai o experiență pe care o împărtășești cu lumea, pe care după aceea luni sau ani mai târziu poți să o aduci din nou în discuție. Am avut Aurelian și mine nu cred că am participat vreodată în același game jam, dar am avut oameni cu care am lucrat în trecut, cu care m-am întâlnit prima oară la un game jam și după aceea ne-am întâlnit din nou la birou și eram te știu, voi ați făcut jocul ăla sau voi ați organizat evenimentul respectiv. Și de pe partea din partea de organizare în care suntem acum și eu și Alexandra, e foarte plăcut să vezi oameni care încep ceva în cadrul unui game jam și după aia duc proiectul respectiv la final. De exemplu, avem Raiders of the Lost Island, care a fost creat la un game jam, la un global game jam pe care l-am organizat și care după aceea s-a lansat ca joc full. Tot acolo am întâlnit și echipa care a lansat acum Unbound. N-au făcut Unbound în cadrul game jam-ului, au făcut ceva complet diferit, dar i-am întâlnit acolo, so I'm like, I know you guys, știi? Oricum, I'm going to stop fanboying about game jams și să revenim la topicuri mai serioase. Păi, deși mai am și alte întrebări, să zic așa, care nu sunt legate de competiții sau de game jam-uri, hai să terminăm cu astea, I guess. Și voiam să te mai întreb tot legat de competiții, cam în experiențele cele două pe care le-ai avut tu la game jam-uri, competiții, cam care ți s-a părut ție că a fost, nu știu, greșeala sau greșelile cele mai mari pe care le-ai făcut? Pentru că, în general, mie mi se pare că răspunsul la întrebarea asta este foarte, foarte useful, să zic așa, pentru orice game dev. Da, asta e o întrebare complicată. Sincer, mi se pare că cea mai mare greșeală pe care am făcut-o la ambele a fost că nu we didn't commit, știi? Nu am zis, gata frate, asta este ideea pe care o avem, nu e extraordinară, sigur nu e cea mai bună idee, dar nu contează, pe să o facem. Cumva am perpetuat așa starea asta de, păi, dacă putem să facem asta, dar am putea să facem chestia asta la altă. Și se mai trezea cineva peste o oră și zicea, dar mai bine facem așa. Și după aceea toată lumea stătea și se gândea, da, mai dreptate, scrap ce am făcut până acum, hai să facem chestia asta nouă. Și se tot ducea așa ca un bulgăre mare de zăpadă care
mergea la vale și creștea din ce în ce mai mare și la sfârșit ajungeai să faci prima chestie pentru că aia era cea mai simplă și acum nu mai avem timp de altceva, deci hai să facem pe aia ca să avem ceva la sfârșit. Deci, da, în concluzie, cumva mi se pare că acest proces de overthinking e cel mai rău de fapt, pentru că cumva scopul game jam-ului nu e să faci, nu știu, următorul Witcher 3 acolo pe loc, acum. Scopul e să faci un joculeț care e fun și dacă chiar îți place și le place și altora și e o idee mișto, poate mai târziu să mai continui. Și dacă nu e, măcar ai făcut un joc. Da, cred că ce ai spus tu cumva înglobează mai multe probleme pe care eu personal le-am văzut. Eu am văzut, nu știu, lipsă de comunicare, să zic așa, dar cumva se lega de chestia asta cu commitment-ul pe o anumită idee. Am văzut și, cum îi spune Rareș, overscoping, I guess, în care te arunci la ceva mult prea mare pe care nu ai avea cum să-l faci în timpul dat. Și asta mi se mai pare o problemă. Da, scuze că te întrerup, dar vorbeam despre asta în chat și mi s-a părut că despre asta vorbea și Monica. Pe de-o parte ai overscoping, care este conceptul de a vrea să faci întregul joc Grand Theft Auto în 48 de ore. Și după aia ai feature creep, în care începi cu vreau să fac o mingiuță care sare în sus și în jos și colecționează puncte. Și până la finalul procesului de brainstorming ajungi la vreau să am o mingiuță care sare în sus și în jos și după aceea scoate pistoalele și totul se transformă în GTA. Adică mi se pare că sunt două chestii care sunt foarte similare, că te autosabotezi practic, dar apar în momente diferite ale procesului de ideație. Da, așa e. Clar, cred că amândouă cred că vin din aceeași zonă, și anume că cumva e dorința asta că e naturală și în toată lumea să faci cât de bine poți tu și să faci o chestie mișto și dacă tot ai venit la game jam, o să facem un joc super mișto. Și de multe ori, în general, mi se pare că oamenii care sunt creativi sau creează în industrie creative ca și game development-ul au acest simț al criticii foarte dezvoltat, în care e foarte ușor să te gândești că jocul pe care îl faci tu nu e mișto pentru că sunt altele 1000 care sunt mult mai cool și vrei și tu să faci. Atunci ajungi ori să-ți propui să faci ceva ce clar nu s-a făcut în 48 de ore și nici nu se poate face, sau ajungi să mai tot adaugi. Da. Da, și la sfârșit, de obicei, dacă faci chestia asta de prea multe ori, la sfârșit nu prea ai șanse să iasă ceva nici măcar funcțional, poate, pentru că va trebui să tai și să tai și să tai și la un moment dat îți va ieși. E riscul să-ți iasă ceva care nu e nici măcar un joc. Da, cred că ni s-a întâmplat tuturor celor care am participat la game jam-uri și am văzut și mulți alții care au făcut la fel. Ok. Păi cred că putem să ne mai întoarcem un pic la partea de UX și știu că ai răspuns la întrebarea asta, dacă există șanse ca pentru un om care a lucrat în UX, dar nu în game development, să treacă pe game development. Da, voiam să te întreb din câte știi tu, nu doar la Ember, în general în București, I guess, că în România e mai greu să știi dacă nu te-ai plimbat prin toată România în industrie, dacă există oportunități pentru a poate chiar a începe în game development pe UX, știi, sau ce ar trebui să facă un om care vrea să înceapă o carieră în direcția asta. E vreo facultate sau vreun curs pe care îl știu ce zici, știu răspunsul la asta, e ok. Trebuie să răspund, da. Da, un curs la care poate să, nu știu, poate un curs pe care poate să-l facă sau un training pur și simplu sau niște materiale sau cum ar putea să înceapă să facă asta, mă rog, în special în România, dar nu neapărat, da. Într-adevăr, experiența mea e foarte centrată pe România și oportunitățile care există în România. Mi se pare că în afară cumva există probabil mai multe oportunități decât există în București.
pe partea efectiv de a învăța sau a-ți obține skill-urile astea printr-un mod formal, adică o facultate sau cursuri la anumite facultăți. E foarte adevărat că în România nu există nimic din care să ieși UX designer. Există facultăți conexe, de exemplu, nu știu, design de produs, la arhitectură, poate să ai anumite cursuri care te vor învăța anumite skill-uri, deși eu personal nu cred foarte puternic în educația formală, mi se pare că n-aș putea să neg că faptul că am făcut arhitectură m-a învățat niște skill-uri transferabile pentru jobul pe care l-am acum. Și, în general, facultățile care au această componentă de design sau de a lucra în proiecte, pentru că nu aveam neapărat cursuri în care, nu știu, citeai și învățai, ci aveai mai degrabă proiecte pe care te duceai, primeai feedback, mai lucrai la ele, ți se mai spunea cât de prost ai făcut, ce mai făceai ceva și tot așa. Cumva te învață un proces de iterație și în care designul trebuie să se schimbe și trebuie să evolueze odată cu feedback-ul, care e clar ceva cu care te vei lovi în fiecare zi la job pe care l-ai. Mai există și latura pe care eu personal o explorez acum, așa nume Facultatea de Psihologie, unde sunt student de la întâi, tocmai am terminat anul întâi, după ce am făcut 5 ani și ceva de arhitectură, am simțit că mai trebuie și facultate. Pentru că mi se pare că pe partea de UX sau partea de user research și market research lucrezi foarte mult cu oameni, înțelegi foarte, foarte puternic cum funcționează oamenii, care sunt lucrurile pe care vor să le facă, ce îi motivează, ce nu îi motivează, de ce se simt într-un anumit fel, cum să faci un survey și lucruri de genul ăsta, unde și facultățile pe științe sociale, uman, chestii care țin de psihologie, sociologie, pot să-ți dea niște skill-uri foarte bune pe care poți să le și aduci într-un interviu, de exemplu, și să motivezi faptul că ai făcut lucrurile astea într-un cadru de facultate sau cursuri și cumva ele își găsesc foarte clar locul într-un job de UX. Pe partea de cursuri, există câteva cursuri în București care te învață practic, te iau de la zero, nu știu, țin 6, 7, 8 săptămâni, te duci acolo și înveți practic de la zero, foarte, foarte practic și foarte la obiect cum să fii UX designer. Personal nu știu dacă aș putea să recomand un anume, pentru că eu nu am trecut prin procesul ăsta. Cumva la mine a fost mai degrabă o combinație din un pic de facultate, chestii căutate pe net, pentru că din fericire e plin YouTube-ul de super multe canale și super multe tutoriale care, chiar dacă nu sunt mereu centrate pe zona de gaming, pot să te învețe procesele de care ai nevoie ca să obții, de exemplu, un internship în UX. Și de fapt, cred că aici și voiam să ajung că, de fapt, cele mai multe chestii clar le-am învățat la muncă. Chiar și atunci când făceam doar UI, de exemplu, mi se pare că tot am reușit să deprind mai degrabă niște cunoștințe sau să înțeleg cumva cum funcționează cât am lucrat. Cumva UX-ul e și o combinație între hard skills, adică să înțelegi niște procese, să poți să te descurci să faci un survey, nu știu, poți să analizezi un proiect, să scrii documentație, să faci niște wireframes. Dar cred că jumătate din job reprezintă și soft skills, adică să vorbești cu oameni, să poți să interacționezi cu ei, să pui întrebările potrivite, să poți să ții o prezentare, să poți să comunici foarte bine într-o echipă. Pentru că și asta e o componentă foarte importantă la jobul de UX, pentru că degeaba știi tu că playerului nu-i place să se joacă jocul ăsta dacă nu poți să transmiți chestia asta către restul echipei de development. Pentru că ca și UX designer, de obicei tu ești punctul de contact principal cu exteriorul sau cu player base-ul sau cu feedback-ul pe care îl primești în exterior și cumva el trebuie să ajungă și către inginer, trebuie să ajungă și către designer, trebuie să ajungă și către un creative director și trebuie să poți să expui argumentele necesare ca oamenii să te creadă și să aibă încredere că schimbările pe care le propui duc la un produs mai bun. Ok. That was very thorough. Mersi mult. Ok, cred că ai răspuns la majoritatea întrebărilor, să zic așa, pe care le aveam și mai am două întrebări mici. Una dintre ele este legată de, nu știu că ai lucrat într-o singură firmă, dar
cred că e important pentru oameni să înțeleagă și partea asta. Cum este mediul în game dev? Adică cum sunt oamenii? Cum ți se par? Din perspectiva ta. Sunt conștient că și dacă ți s-ar părea nașpa, n-ai putea sau n-ai vrea să spui foarte multe, dar nu știu. Ție cum ți se pare? Da, din nou, e o experiență limitată, că am Da. lucrat doar într-o singură companie. Sincer, cel mai ușor mie să vorbesc mai degrabă comparativ cu experiența de la cealaltă firmă în care am lucrat, că era o firmă care făcea software, de exemplu. Și cred că cel mai important lucru care s-a schimbat odată ce am trecut dintr-o parte în alta este că într-o firmă de gaming am reușit să găsesc oameni cu care aș vrea să-mi petrec timpul și în afara jobului, unde în partea cealaltă mi se părea că mă duceam și mă puneam acolo și îmi făceam treaba pentru că trebuia să-mi fac treaba, dar nu aveam vreo dorință să ies afară, să mâncăm împreună sau să stau la o bere după muncă sau să vorbim despre anumite lucruri, pentru că nu simțeam că avem neapărat interese comune sau că facem aceleași lucruri sau că suntem același tip de oameni. Și cumva, prin simplu fapt că lucrezi în gaming sau că faci jocuri, ai o șansă mult mai mare ca oamenii cu care interacționezi de zi cu zi să aibă cel puțin acest interes comun cu tine, că se joacă lucruri sau că se uită la aceleași chestii sau că puteți să vorbiți despre ce v-ați mai jucat aseară sau ce mai e mișto sau ce mai apărut pe X platformă. Ceea ce nu știu dacă e cel mai important argument pentru că de ce să lucrezi în gaming, dar pentru mine sigur a fost. Adică odată ce am început să lucrez, chiar dacă poți să ai aceleași probleme ca la oricare job, nu știu, oameni care sunt foarte competitivi sau mediu stresant sau simți că trebuie să livrezi lucruri. Aici intervine și, nu știu, celebrul crunch time de care se mai aude, care câteodată e foarte real, adică câteodată sunt momente în care se lucrează peste program, pentru că nu neapărat pentru că ți se impune și pentru că ți se cere, ci pentru că și tu, dacă ai lucrat la un proiect atâta timp, vrei să-l termini și vrei să vezi că iese pe piață și atunci te simți cumva moral atașat și obligat de proiectul ăla să depui cât mai mult efort. Dar on the bright side, mi se pare că e mult mai ușor să, nu știu, poți să te mai distrezi la muncă, să te duci când e o zi în care nu prea are nimeni nimic de făcut și să, nu știu, vă jucați ceva împreună, să vă jucați un board game, să-ți găsești oameni cu care, nu știu, să te joci D&D după muncă sau tot felul de hobby-uri cumva conexe jobului care nu te fac să te simți ca și cum sunt două vieți așa complet separate, viața mea de la muncă și viața mea, cine sunt eu de fapt în afara jobului. Da, nu, și eu simt la fel. Ok, și voiam să mai întreb încă ceva, o singură întrebare. Acum e un subiect un pic mai delicat, dar iarăși asta mi se pare un pic important. Nu o să te întreb cât câștigi, evident, dar sunt curios, care e părerea ta despre raportul între munca pe care o depui și remunerația pe care o ai, dacă îți permite să ai, nu știu, o viață, să spun așa, a ta, să nu stai cu părinții, poate, sau cred că știi la ce mă refer și în ce direcție merg, știi? Și poți să intri și în detalii despre ce ai văzut și la alții, la colegi, whatever, iarăși pe aceeași temă. Cred că o să mă rezum la UX designer, pentru că mi-e foarte greu să vorbesc despre alte discipline. Dar în special pe UX, pentru că este o muncă foarte nișată, nu se găsesc foarte ușor oameni care să facă asta sau care să vrea să facă asta. Și cred că din ce în ce mai mult companiile și de gaming, dar și de software înțeleg și pun din ce în ce mai multă valoare pe munca pe care un UX designer poate să o aducă companiei. Aș zice că raportul dintre muncă și câți bani primești la sfârșitul lunii este unul bun. Mie mi-a permis de când m-am angajat prima oară ca și UX designer să nu mai cer bani de la ei mei. Și atunci eram într-un moment în care aveam nevoie de asta. Aveam nevoie cumva să mă separ de ai mei și să pot să trăiesc eu cu mine. Ai mei nu sunt din București, mă mutasem la facultate în București singură. Aveam nevoie să-mi plătesc o chirie, să cumpăr mâncare. Și bineînțeles, cu cât am avansat, am început pe un salariu de internship, care nu era foarte mare, dar nu era nici foarte mic.
și cred că acum chiar, adică mă simt prost să zic că e un salariu doar confortabil, e mai mult decât ok. Mi-a permis ca împreună cu prietenul meu să-mi cumpăr un apartament în București, de exemplu, să pot să fac toate hobby-urile pe care le vreau să le fac, care sunt mai puțin, nu neapărat ieftine, cum ar fi să-mi cumpăr, nu știu, o grămadă de figurine de Warhammer și toate jocurile pe care le vreau, și un PlayStation și un Switch și toate jucăriile pe care le-am vrut, dar nu le aveam. Da. Cred că, în continuare, cred că ca și UX designer, sigur se câștigă ceva mai bine într-o firmă de software și, în general, în firmele mari de software, dar eu personal nu cred că cumva calitatea dintre cât de bine te simți la muncă și banii pe care îi primești la fel de bună ca în gaming, cel puțin pe partea de UX. Ok. Mersi foarte mult. Eu nu mai am întrebări. Nu știu dacă mai este vreo întrebare în chat-ul de pe Twitch, Rareș. Da, din punctul meu de vedere mă gândeam dacă, în primul rând, Monica, mulțumesc mult că ne-ai povestit toate lucrurile astea și că ai fost atât de deschisă cu experiențele tale. Mi se pare foarte interesant, mai ales faptul că ai avut tranziția asta de persoană care nu s-a născut în capitală și după aceea te-ai mutat și acum lucrezi într-o companie care îți permite să faci ce vrei și să ai stilul de viață pe care îl vrei. Mulțumim mult pentru partea asta. Întrebarea mea era mai degrabă legată de temă. Nu știu exact cât de multe ți-a povestit Aurelian legat de concept, dar am început competiția sâmbătă trecută și urmează să se încheie luni la ora 12, iar tema pe care oamenii trebuie să facă, pe care participanții trebuie să facă un joc folosind unul dintre cele 5 engine-uri Ink, Charisma, Makecode, Arcade, Twine sau Echo Studio. Și intenționat nu avem Unity și Unreal aici, sunt în siguranță. Voiam să te întreb, ca cineva care a mai participat în Game Jam-uri, cum ai abordat tu tema asta? Adică atunci când ai fi singură sau într-o echipă, care ar fi pașii pe care i-ai abordat, ce părere ai de temă și care ar fi poate câteva dintre primele idei care îți vin în minte când auzi tema asta? Deci sunt în siguranță, nu? Cred că mie cel mai intuitiv mi se pare să începi să te gândești așa despre care sunt lucrurile care te fac să te simți în siguranță. Nu știu, că ai o casă sau că ai insula ta pe care o aperi sau că ai un castel. Aici, scuze, ar trebui să menționez că totul este prin prisma pandemiei, prin prisma ultimului an jumătate. Cred că și aici se aplică cumva chestii care ne făceau să ne simțim în siguranță când ieșeam afară și era ok să dai mâna cu oameni și era ok să stăm la o petrecere și era ok să dansezi lângă alți oameni și era safe și acum nu e. Așa că m-aș gândi care sunt chestiile care fac lucrul ăsta să nu fie în siguranță cumva și atunci e foarte clar conflictul între eu vreau să-mi păstrez starea mea de siguranță, așa că o să mă bat cu lucrurile care mă atacă și care îmi pun în pericol această lumea mea în care putem în continuare să ne luăm în brațe pentru că nu o să moară nimeni de COVID. Atunci eu cred că asta aș face și cred că m-aș gândi care e cea mai interesantă mecanică din punct de vedere al efectiv moment-to-moment gameplay prin care să pot să transpun conflictul ăsta într-un joc. Fie că am 2 siringi cu care îmi pușcă așa cu vaccinul virusii care ne atacă, fie că, nu știu, mă bat cu o sabie, fie că e un puzzle și încerc cumva să, nu știu, îmi creez un zid care să mă apere sau lucruri care să mă țină pe mine în siguranță. Cam asta cred că e modul în care aș aborda eu situația sau tema. Super, mulțumesc mult de tot. Tot pun pauză pentru că trebuie să-mi dau mute sau unmute din OBS. Right. Da, cam asta este și din punctul meu de vedere. Alex, tu mai ai întrebări? Cum ți s-a părut? Din punctul meu de vedere al unei persoane care habar n-avea despre lumea jocurilor înainte să le întâlnesc pe Rareș, mi se pare super interesant, adică sincer nu prea știu ce întrebări aș putea să pun eu, pentru că, după cum am zis, adică nu am făcut joc niciodată, deci habar n-am. No, that's totally fine. Hai să
vedem dacă mai sunt întrebări în chat de la participanți și dacă nu, Alex, cred că pot să închei. Cum vi s-a părut tuturor formatul? Voi cei care sunteți în acest call. Păi eu m-am distrat, mulțumesc foarte mult că m-ați avut aici să răspund la întrebări. Mi se pare cool, nu știu, sper să fi fost de ajutor informația pentru cineva și, nu știu, ca cineva să simtă că chestia pe care o fac eu nu e rocket science, nici faptul că, nu știu, oamenii super special o fac, pentru că nu e. E un job normal, de oameni normali, care nu trebuie să aibă, nu știu, doctorate sau atestate sau chestii super unreachable, ci doar mi se pare că, nu știu, trebuie să vrei să faci asta și să cumva să se alinieze skill-urile pe care le ai tu cu ceea ce poți de fapt să faci la job. Da, super. Mie mi-a plăcut foarte mult să vorbim și să îți pun întrebări, jumătate din ele la care știam răspunsul, dar na, asta se întâmplă când cunoști oamenii cât de cât. Băi, mersi foarte mult că ai venit, că ai acceptat să vii aici să vorbim de lucrurile astea. Chiar a fost fain. Super, cum ți-a părut? Scuze, Alex? Am zis ție, cum ți s-a părut? Super. Mereu îmi place să întâlnesc persoane noi din industrie, din România sau din UK. So, da, mă bucur mult că ai fost astăzi alături de noi. Mai ai ceva întrebări din chat? Nu? Atunci, cred că singura chestie pe care o mai pot spune eu e doar ca pentru participanți să nu uite că competiția se încheie luni la ora 12, iar finalistul va fi anunțat vineri pe 27. Ok, super. Păi atunci mersi celor care au stat cu noi până acum și sperăm că a fost useful. Pentru mine a fost și ar fi fost mult mai useful dacă aș fi fost junior sau începător. Adică so, thanks a lot for watching. Și baftă și la competiție și în rest, în industrie, dacă vreți să intrați. Mult succes! Pa, pa!